Și ce vechi e fain de cele mai multe ori. Da, deci din dragoste și pasiune pentru casele vechi, oricând, adică... Au suflet, parcă, știi? Da. Și moștenirea noastră culturală. Și mi se pare într-un fel că e de datoria noastră ca urmași să avem grijă de bijuteriile astea care nu se mai construiesc, nu mai avem meșteri care să le facă de la zero, costuri imense, la fel ca și o ie. Adică tu te caută ți-o ie acum, vezi cât te costă. Vezi cât te costă una veche, cum se făceau pe vremuri. Țesută complet de mână. Într-o stare bună vezi o găsești și dacă o găsești vezi cât te costă. Salutare, Alexandra! Servus, Alex! Mă bucur iară să ne vedem. Cred că începem direct. Aș vrea să-mi zici tu cam ce crezi tu despre proiectul ăsta Refugiat la Vatră și de unde vii, de unde încotro te îndrepți, poate niște generalități. Generalități? Da. Suntem copii crescuți la etajul 4 la apartament. Da. Care nu au prea avut puțin spre deloc tangență cu viața la țară. Pentru că părinții noștri sunt în vârstă, automat bunicii noștri au fost în vârstă și nu i-am prins să mergem să-i vizităm și foarte răzleț am înțeles ce înseamnă viața la țară ca și copii. Deci nu pot să zic neapărat că am avut experiențe sau o atracție din punctul ăsta de vedere că am avut nu știu ce copilărie la țară. Dar în ultimii ani tot glumeam și ziceam că mi-ar plăcea foarte mult când o să fiu mai în vârstă să am o casă undeva în natură și nu știu, ideea era, știi cum se gândește omul, la pensionare, și de ceva vreme încoace cumva s-a făcut un switch așa de ce trebuie să aștept până să mă pensionez ca să fac chestia asta. Și au fost niște elemente care au deschis niște căi într-o gândire mai aproape de natură, mi-am dat seama cam cât de tare mă mănâncă orașul din anumite puncte de vedere. Și alea au culminat acum, la momentul actual, în niște concepte extrem de profunde de a înțelege lumea ca ceea ce este și cum funcționează. Și a înțelege că nu neapărat vreau să fac parte din jocul ăsta care există acum și că ceea ce mi oferă natura și casa, spațiul pe care ne l-am creat aici și nu numai, că și dacă plec de aici, tot în natură mă duc. Da. Adevărul ăsta cu care rezonez mult mai mult decât cel pe care l-am creat noi ca umanitate, bula aia socială, bula culturală și economică, care pe zi ce trece pentru mine se sfâșie așa, se sparge în bucăți. Pentru mine asta e ce a rămas ca pur și ca adevăr și ca loc unde mă pot explora liniștită și unde mă pot simți în siguranță, nu știu, cu care rezonez. Refugiați la Vatră a venit ca un concept de documentare a acestei călătorii. S-a transformat și continuă să se transforme pe măsură ce ne transformăm și noi ca oameni. Inițial a fost mai mult partea de documentare a mutatului de la oraș la țară, după cum ziceam, a doi tineri care nu știau cu ce se mănâncă țara și au făcut așa un pas în necunoscut, pentru că își doreau, că simțeam că e altceva acolo și trebuie să mergem înspre altceva, pentru că ne-am îndrăgostit de casa asta veche și așa mai departe. Apoi s-a transformat într-un proiect de documentare a recondiționare casei în sine, aș putea zice aproape exclusiv cu materiale naturale. Și apoi s-a transformat într-un concept mai amplu în care mi-am dat seama că Refugiați la Vatră nu suntem doar noi, sunt mulți alții și în care mi-am dorit foarte, foarte mult în primul rând să cunosc eu oamenii ăștia, să fiu mai aproape de ei și în al doilea rând să ofer oamenilor care ne urmăresc pe noi oportunitatea să se inspire și din poveștile altora, că poate nu... Adică povestea noastră fiind așa de specifică,
e nevoie de mai multe povești ca să te poți inspira, că poate nu rezonezi cu ce... Și poate fi refugiați la vatră nu numai despre voi, Da. ci de oameni în general care Da. se refugiază Exact. la vatră. Da. Știi ce ne-am văzut vatra, dacă o aveți aici? O aveți? Vatra este părsei, soba e cuptorul de pâine e aici în camera de lângă. Trebuie să treacă și el printr-o recondiționare. Trebuie să-l pui în ceva mai autentic, știi? Adică să fie mai pe piedestal, nu? Da, doar că Să fie emblema. încă n-am ajuns să lucrăm la anexele din jurul casei. Da, aveți foarte multe de lucruri. Foarte fain ți-a organizat. Sunteți oameni foarte faini din toate punctele de vedere. Mulțumim. Sunteți așa, vă completați și aveți farmecul al vostru, nu știu ce. Te împrietenești foarte repede și cu tine și cu Oliver. Atât arăți cu ele. Și ceva ați făcut aici foarte, foarte, foarte fain. Da. Și ai gust, da. Încă nu e gata. Adică îmi dau seama. peretele ăsta arată super șmecher, dar n-ar trebui să arate așa, peste el va veni tencuială. Dar momentan mie îmi place foarte mult cum arată. Da, am încercat să ne simțim bine în fiecare stadiu în care eram cu construcția, să ne simțim bine. Chiar dacă... Cumva mi-ai răspuns la întrebarea și de ce v-ați hotărât aici. Cumva. Da, ne-am îndrăgostit de casă, dar noi nu trebuia să fim aici. Noi voiam un off-grid, ca și tine, dar căutam terenuri prin jurul Clujului și nici nu stăteam să-mi fac eu griji, că nici nu mă gândisem așa departe, că stai că o să am nevoie de un 4x4 cu care să car lucruri, că voi avea nevoie de panouri, probabil, ca să am curent, că va trebui să sap după fântână, adică așa boem suna totul și pentru multă lume cred că sună. Da, da. Eu cred că am avut noroc că am găsit casa asta înainte să mă hazardez la o chestie de genul, că nu cred că puteam Ai duce. făcut foarte bine. Asta vroiam să zic și să punctez. Deci foarte multe beneficii în a te muta într-o casă deja construită, cum e și șura, cum e și anexele. Îi pornești de la 10 pași înainte. Da, uite, sunt persoane care sunt de părere că nu, că ar fi mult mai mult de lucru la ceva vechi și ceva ce e hâit deja, ceva ce are nevoie de ajutor, decât să construiești de la zero. Asta am auzit de la oameni care au construit de la zero și la fel se uită la noi și zic, Doamne, dar n-aș fi putut să stau să bibilesc atâta și n-aș fi putut să stau în recondiționări. Mai bine construiam după placul meu și cum voiam eu de la zero. Poate că sunt constructori. Dar în cazul meu nu. Eu cred că, eu dacă aș începe de la început, cred că ar lua și eu o casă. Dar cât văd, cât volum de muncă e în a construi. N-ai cum să construiești ziduri și acoperișuri să fie mai ok decât îți deja construite și le repari puțin. Și le bibilești, dar le bibilești, nu le hazardezi la muncă, știi? Da, nu le ridici de la zero, da. Care crezi tu că ar fi beneficii și dezavantaje între casă, cumpărată și teren? Sunt mulți poate vor să înceapă, că știi și tu și eu cunosc foarte mulți. Ce ai zice tu de una și de alta? Ok, să luăm cu casa. Da. La casă riscul cel mai mare este că nu știi dacă are vici ascunse. Așa le și zice, vici ascunse. Că îi mucegai care să se apară după 2 ani de zile, care evident că dacă ăla nu apare așa numai, adică problema era acolo dinainte ca tu să iei casa. Și Putea tu fi când te uiți, să vezi un pic de mucegai să fie. Păi asta e, deci nu tu trebuie să știi la ce să te uiți. E ca la o mașină, când îți cumperi o mașină second hand. Trebuie să știi la ce să te uiți. Da? De multe ori degeaba mergi și cu ea la mecanic să-ți dea ok un mecanicul, că n-ai cum să-ți dai seama decât după ce o folosești o bucată. Dar la fel cam și aici. 100% n-ai de unde. Sunt elemente la care trebuie să te uiți, evident. Acoperișul este primul. Dacă ție ți-o plouat în casă veche și sunt urme de așa ceva, mai ales astea că au pământ. Casele astea au atâta strat de pământ Aici deasupra. Da, deasupra. Da. Se cam vede, pentru că în pământul ăla, să zicem, dacă ai o gaură în țigle și o ploua mult acolo, automat pământul ăla are o gaură sau se vede, se văd urme. Asta în cel mai bun caz. În cel mai rău caz, ții mâncat lemnul de la acoperiș, îi infiltrat în perete și așa mai departe. Deci acolo, foarte mare grijă, acoperișul primul lucru la care cred că ar trebui să te uiți. Și apoi, de jur împrejur, pe jos la casă, atât interior cât și exterior, să vezi dacă ai infiltrații, să vezi dacă ai ciuperci, orice din zona asta.
Se pot face chiar și teste dacă chiar vrei să faci asta. E chiar recomandat, pentru că unele dintre ele sunt extrem de nocive și nu prea ai cum să scapi de ele decât să le dai foc și nu. Și se împrăștie. Dar nici nu vreau să sune așa super desperiat, pentru că partea bună e că majoritatea caselor ăstora vechi de mult și încă rezistă. Da. Adică la fel cum a rezistat 100 de ani, dacă ea încă e ok și nu-i hăită, mai rezistă încă 100 fără nicio problemă. Mai ales că începi să-i faci câte ceva. Ba un zid interior, ba mai pui un stâlp unde mai trebuie. Da, la noi nu a fost cazul, sincer, să lucrăm la structură. Chiar foarte bine ați știut. Da, am avut un noroc cu multe chestii și ușa asta noi am făcut-o. Deci noi am tăiat prin zid. Camera asta e făcută după celelalte două. Deci ăsta e zid exterior. Și asta ați făcut-o de la zero? Nu noi. Asta e cu 30 de ani mai tânără decât restul casei, camera. Dar e cea mai proastă făcută. Da. Deci cea mai proastă. De asta avem plută pe pereți, de asta trebuie să schimbăm acolo sus, pentru că pe aici ne culcam în 25 de grade, ne trezeam în 10. Adică ieșea peste tot, ieșea căldura și trebuie blindată automat camera asta. Și ușa asta când am făcut-o, tăia cu joagărul cărămizile, că erau 2 rânduri de cărămizi, de cărămidă nearsă, de chirpic. Și pe măsură ce tăiam, mi-am dat seama că fix în stânga și fix în dreapta sunt câte un șoș în perete. Deci cum m-am uitat eu la peretele ăsta, eram acolo, în geam, și mă uitam așa la perete și mă uitam prin el parcă și foarte, cum să zic, intuitiv am zis de aici până aici vine ușa. Și m-am dus și mi-am măsurat și am zis de aici până aici vine ușa. Și când să dăm găuri în perete, de aici un șoș, aici un șoș și exact cât să mă prind cu ușa în ei. Că dacă tăiam mai în stânga sau mai în dreapta, dădeam în lemn. La fel cu geamul de la baie am pățit. Unde a zis aici vine geamul de la baie, pac, în dreapta lemn. Deci aia zic, am avut norochior la multe chestii, așa cum m-am gândit eu. Nu știu, se pare că vă prin pereți, da? Ce tare! Da, și da, nu știu, pentru mine a fost o bucurie imensă că am putut să mă joc cu chestiile astea. Am putut să creez, am putut să gândesc soluții, la fel și cu podeaua. Toată lumea, turnăm beton, punem ce vrem pe jos. Parchet, laminat, orice. Dar nimeni nu stă să se gândească, omule, dar betonul ăla tu pe ce îl pui? Pe pământ. Nu, bun. Și pe lângă faptul că îi trebuie, nu știu câți, 4 ani la betonul să se usuce ca lumea, chiar să se usuce, dacă îi creezi condiții să se usuce, el tot o să ia umezeala din pământul de dedesubt și o să ți-l transfere în pereți, că tu faci contact cu peretele. Peretele tău e de pământ. Nu mai vine nicio treabă. Fain, știi? Da. Dar, tu ai la drept. N-are nicio treabă. Casele de cărămidă arsă sunt altă poveste. Dar astea de pământ, de văioagă, de chirpic, de paiantă, nu ai ce să cauți, pentru că sunt aditivi care și conduc apa și, cum să zic, erodează în timp materialul cu care intră în contact. Da. Și nu mai știu, nu mai am gură să le zic la oameni, nu mai băgați betoane în case vechi, că le distrugeți. Ce ziceam cu dacă stat 100 de ani și mai stau încă 100, dacă faci prostii de astea, nu mai stau încă 100, nu mai stai tu în ea, că te îmbolnăvești. Da. Deci ai la case și tu zici că ai fi vrut la teren, din ce cauză? Adică cum ai vedea acum, ce ți-ai dorit tu? La teren, mi-aș fi dorit deci zona. Zona? Că acolo poți să-ți alegi zona și mie nu-mi trebuiau neapărat vecini. E ok că locuim în comunitate, dar nu pot să zic neapărat că sunt închegată de comunitatea asta. De câți ani ești aici? Păi de 3. De 3 ani? Da. Și de fapt de 2 suntem mutați complet. E ok, dar sincer aș fi preferat să am spațiu mai mare, să pot să mă desfășor și eu să mă joc cu construcții, să fac anexe, să am terenul meu, să nu mă deranjeze nimeni. Dar astea le ai parcă. De deranjat nu te deranjează nimeni din ce văd, liniște ai, cotațele deja le ai făcute și ai și spațiu, nu știu cât e pe unde îi, dar... 4.000 de metri pătrați. Destul de bine. Da, e ok. Da, jumate e
pădurea din spate, că am lăsat noi să se împădurească și ne place așa. Foarte fain, da. La teren, da, nu știu, parcă e și mai mare libertatea să te joci, asta știi și tu. Da, Adică dar chiar. juca aia poate să fie și opac ăsta, știi? Știu. Și lucru mult și investiții mai mari, cum ai zis tu, la panouri, la apă. Da, aici fântână era deja. Complicat, da. Da, Îți bune și rele. Tot ce recomand eu, din perspectiva mea, ar fi dacă ai fi cu încă una sau două, trei familii. da, Știi, cred că ar fi mult mai bine. da. Așa e. Sau dacă e cuplu cum sunteți voi, cred că ați făcut cea mai bună decizie de a-ți lua o casă care să o recondiționezi, să bagi bani în ceva ce nu deja. Pentru că și ce vechi e fain de cele mai multe ori. Da, deci din dragoste și pasiune pentru casele vechi, oricând, adică, Au suflet, parcă, știi? da. Și moștenirea noastră culturală. Și mi se pare într-un fel că e de datoria noastră, ca urmași, să avem grijă de bijuteriile astea care nu se mai construiesc, nu mai avem meșteri, care să le facă de la zero, costurile imense, la fel ca și o ie. Adică tu te caută-ți o ie acum, vezi cât te costă. Vezi cât te costă una veche, cum se făceau pe vremuri. Ți-e sută complet de mână. Într-o stare bună vezi o găsești și dacă o găsești vezi cât te costă. Eu nu știu când a făcut fășura aia unde am stat, dar eu nu puteam să-mi iau ochii de la căpriori, uite și ăștia. Da. Păi nu pot să-mi iau ochii de la Și ei. vezi că sunt făcuți din bardă. Da. Da. Când vezi cum o cioplit, frate, omul la el, și după aia a spus și de alea drepți, știi, tăiați, i-a spus voi, cred că chiar deasupra. Unu, da, avem. Unul, da. Ăla, M-am uitat la l-am ăla, schimbat. făcut, știi, așa, Da. tăiat, bă, e diferență, nu mai are suflet, nu L-am mai schimbat are... pentru că celălalt dădeam cu capul în el. Deci Te era cred, atât de hâș, Da. dar așa era el. Deci cum a fost copacul, așa l-a pus. Da? Da, și așa venea și toată lumea venea și dădea cu capul de el. Și n-am avut de ales că... Da, îl schimbi, nu zic, Da. îl faci, dar vedem noi diferența între ăla nou, făcut stoc, și ăsta Da. vechi care are Și ăsta e stejar, ăla e brad, deci... Da, sunt multe, Tu te caută stejar acum. Da. Și ciopli de mână. Bă, că și munca omului Veniseră acolo. la noi niște oameni care au o casă, își luaseră o casă la Sulina. Și au venit să se uite la casa noastră și să vadă cum am lucrat cu caminota pe pereți și nu știu ce. Și când au intrat ăștia în casă, s-au uitat așa la grinzi și au zis, bă, da, oamenii ăștia au avut bani. Adică erau bogați. Și am zis, poftim? Și zis, tu vezi cât de lemn aveți în casă? Au zis, la noi puneau grinzile una da, una ba cât e la voi. Că n-aveau atâta lemn. Și nici calitatea asta. Bogăție. Și acum la fel, nu te supăra. Mai îți permiți să-ți cumperi atâta lemn? Pe cine își face casă din lemn e baștan. Da. Și marea majoritate și-o fac din brad. Nu Păi, vezi, da, așa, da. vestijar. Da. Mai pun eu, dar pun rotund. Că nu am timp să-l tai atâta. Da, dar e fain și rotund. Am văzut și sus la acoperiș și tă rotund așa, foarte fain Da, făcut. da, la șur așa e casele, făcut. Da, foarte șmecher. Deci tu l-ai deja făcut. Deci eu când mă uit cu așa drag când îl văd făcut, că îl mai bibilești un pic, cum ziceam. Păi mai schimbi un geam, deci faci o fracție atât de mică ca să schimbi, să îi dai ceva nou, să-i dai o reîmprospătare, încât nu se merită să faci de la zero. Cel puțin eu te fac, da. Nu aș mai recomanda. Da. Pune-mi un pic de cum te gândești, cum aplici, cum aplicați așa, sau dacă îți dă o fărâmă de siguranță, sustenabilitate sau cel puțin că ești la țară, te simți mai conectat, dar poate și că stai aici ești mai... N-ai cum să nu fii mai sustenabilă. Ești, pentru că ți-e mai ușor să vezi ce aduci și ce scoți din casă, din tine. Serios. Da. Adică e un cerc complet. Ce aduci de afară, să zicem ce cumperi, pentru că încă n-am ajuns la nivelul la care, evident, să avem de toate și nu e ca și când vreodată o să cresc orez. Știi? Da, adică și eu, da, nu, da. să fim serioși. Da, cumperi și vezi efectiv fiecare chestie care o lași în urmă, ce rezultă după acțiunea ta, pentru că ți se strâng aici și nu e ca și când
nu știu, adun un coș de gunoi, nici nu mă interesează ce e în el, mă duc și l-arunc în fiecare dimineață când ies la muncă, l-arunc în ghenă. Asta După este. săptămână nu mai știi ce ai mâncat. Nu, Da. dar aici totul rămâne, aici. Da. Deci treaba cu compostul, de exemplu, mi se pare... nu mi-aș vedea viața înapoi cum era înainte, în care aruncai totul la aceeași găleată de gunoi în casă și îți mustea acolo, îți mirosea și nu știu, tot timpul era zeamă pe fundul găleții. Dacă se spurgea Dar ai văzut că chiar râdeam aseară că ziceam că unul dintre compost era plin cu pere și celălalt era undeva pe aici și eram, trebuie să mă duc după căleata de compost, că am curățat niște legume pentru gulaș și să mă duc să le pun acolo, pentru că dacă nu îmi rămâne și îmi vin viespii. Dar e perfect normal, adică ăsta e ciclu normal și ești așa de deconectat. Dacă nu știu, mie mi se pare, asta e un mic exemplu de a fi conectat. Nu e neapărat sustenabilitate, cu toate că implică ciclul ăsta. Păi sunt pași mici, nu trebuie să fie, dacă e sustenabil, nu trebuie să fie 100%, știi? Cu niciun cazul meu nu e. Reciclatul lucrurilor? Da, la fel. Dar aici poți să reciclezi. Da, și le dai o nouă viață. cum ziceam de cărămida pe care am scos-o de aici din perete, am refolosit-o și am făcut peretele de la baie, unul dintre ei. Este din cărămidă scoasă de aici. Și în loc de 2 rânduri am făcut un rând. Da. Cu tencuială de pământ. Chestii de aici. Tot ce prindem, da, într-adevăr arată pe alocuri, că arată, că se vede că horduim lucruri. Că așa îi. O parte în alta. Exact. Și poate, cred că ziceai și tu chestia asta, că măi, le pun bine, poate peste 2 ani de zile o să-mi trebuiască, dar până la un moment dat o să le folosesc. Da. Te și după 5 ani cât ți-a trebuit. Și știi că l-ai pus acolo. Da. Uite, de exemplu, blatul de la birou ăla înălțat, l-am găsit în poiată, prin fân, l-am luat, l-am curățat, l-am dat cu ulei și arată țiplă. Adică tot felul de chestii am făcut din ce am găsit pe aici. Inițial voiam să-mi fac și bucătăria, tot așa, mobilierul la bucătărie. Asta nu e, asta e fix. Dar când o să termini, o să faci videouri. Da, păi cam toate Le-ai filmat? Cam toate etapele prin care am trecut le-am filmat. Deci nu uitați să intrați la Refugiați la Vatră. Da, puteți să vă uitați. Ea face foarte mult content. Trebuia să încep de la început, dar e bine și acum. Face mult content și o să fac în continuare. Sper tare mult să faci și ăla cu workshop sau curs sau ceva, informații legate Da, trebuie să le pun cap la cap. Poate mai la iarnă când ne liniștim și o să mă apuc să-mi scriu și să vedem cum putem să expunem. Că vin din alt background. Da. Din ce background vii? Ca să știe. Adică la origini de unde, care ți? Pe de acolo la origini, eu sunt ecolog. Da? Cu diplomă. Da. Interesant. Cumva și de asta cred că se pupă. Eu cred că. Pasiunea. Acum nu m-am dat seama, da. Pasiunea pentru sustenabilitate, pentru protecția mediului. Pentru mine foarte multe lucruri au sens pentru că am crescut în mediul ăla și am studiat anumite aspecte. Nu am apucat să pun în practică niciodată, ca majoritatea oamenilor care studiază la o facultate și nu se angajează în domeniu. Viața m-a dus pe multe alte căi și în ultimii ani am aterizat, mi-am ales. Mi-am dat seama că am o înclinație în direcția asta și mereu am fost creativă. Și am ajuns în domeniul marketingului, organic marketing. L-am ales pentru că, deși îmi place marketingul, trăiesc un paradox în care sunt conștientă că marketingul poate face de multe ori mai mult rău decât bine și pentru că, ca și valori, eu sunt o persoană din ce în ce mai anticonsumeristă și anticapitalistă. Probabil peste mulți ani de zile ceea ce o să zic eu o să aibă un pic mai multă valoare. Momentan oamenii se uită foarte încruntat când zici chestia asta. Așa e la început. Sper că nu oamenii care se uită. E ok când te bazi de informații noi să ai o respingere. Dar înapoi la marketing, marketingul a fost și va fi mereu aghiotantul numărul 1 al consumerismului. Și de asta trăiesc eu așa un paradox în care lucrez în domeniul ăsta, eu înțeleg
chichițele din spate și cu multe nu sunt de acord. Și ce vorbeam aseară cu crearea de nevoi invizibile, adică nu există nevoie, dar pentru că eu am acest produs, trebuie să fac cumva să ți-l vând, așa că o să creez metode de a te îndoctrina pe tine, a crede că tu chiar ai nevoie de produsul meu și ți-am luat banii, ți-am luat timpul, ți-am luat atenția. Da, și astea poți să le dezvolți așa. Da, mi-ar plăcea să aduc în conștiința mai multor oameni cum și care sunt metodele și la ce să fie atenți și cu exemple, cu de toate, de moduri în care ne este furată atenția și timpul în fiecare zi și chestiile astea creează comportamente sociale, creează comportamente de consum și adunate și cumulate ne slăbesc, ne face robi. Da, ne formează pe noi ca oamenii și spațiul în care suntem acum, exact, de robi, Da. Ne hăcuiesc produsele, că te trezești că iei anumite produse din supermarket și nu știi de ce. Dar tu ai văzut reclama, zeci de reclame cu produsul respectiv. Da. Că nu-ți nevoi de bază. Și exact ce discutam și astăzi cu Tudor, că produsul X, sezonul ăsta, se numește X. Sezonul viitor e exact același produs, se numește Y. Și o să scrie noua formulă. E exact același lucru. Dar ei trebuie să continue, pentru că așa de tare ne-au învățat cum să zic, suntem ca niște șoareci pe rotiță în continuu cu cașcavalul în față. La un moment dat nu-ți mai miroase cașcaval, trebuie să schimb cu emantalul, trebuie să schimb cu nu știu ce, știi, ca să mă continui să mă stimulezi, să-mi doresc. Și rotița aia reprezentând dumă pe mine, mergând la muncă, fugind prin trafic, toată viața aia în care eu fug, să-mi permit cașcavalul. Când îmi dau seama că nu mai rezonez cu cașcavalul, cineva vine și mi-l schimbă, îmi pune altceva, brânză, nu știu, rochefort sau whatever. Și te trezi că e gata viața. Da. Și te-a alergat după aceeași bucată de momeală, care nu era la ta niciodată. Tu nu-ți dai seama că roata pe care fugi, nici aia nu e a ta, apropo de cei 4 pereți cu aer. Dar nu ești conștient câți pași ai făcut și cât timp a trecut pe lângă tine în timp ce tu făceai asta. Trec 5 ani, 10 ani și da. Tu tot n-ai nimic. Da. Tot nu ești fericit. Da. Da, și astea sunt chestiile, așa, o mică parte din realizările pe care le-am avut la oraș și am zis trebuie să ies de acolo din mediul ăla. Și nu știu, am nevoie de un spațiu pe care să știu că îl pot controla eu și chiar dacă nu e perfect, dar e al meu și îl înțeleg și am o conexiune cu el și pot să iau și să pun mâna și dacă mă întrebi oriunde ce e acolo, eu știu să zic. Apropo de cum e să stai într-un apartament pe care plătești chirie sau rată, bancă, da. Și tu habar să nu ai unde ți-e strase țevile prin perete. Dacă ți se strică ceva, habar n-ai ce să faci. Habar nu ai. Nu știi ce să faci cu o cheie franceză. Da. Strica robinetul într-o duminică, Doamne ajută. Nu mai speli vase astăzi, nu mai bei apă. Da. S-o lua curentul. Au pus cineva anunț pe ușă. Să-mi programez, că eu nu știu. Deci, da, acolo ești chiar mai înfit în sistem. S-o lua gazul și e iarnă, ce faci? Pui hainele pe foc, ce faci? Îmi pare rău de oamenii care își aleg, nu? Că nici nu poți să le zici, că îi aud și eu, că își iau, că își fac, nu? Dar poți să le zici ceva. Eu cer tare mult și tu la fel, să încurajăm alt stil de viață. Nu, evident că acum eu am auzit vocile din spate și le dau dreptate. Fiecare să facă ce vrea. Da. Da, atâta timp că nu faci rău la nimeni. Corect. Mulțumim, Alexandra. Mulțumesc și eu. Mulțumim că împărtășești cu noi drumul ăsta și cu mulți alții. Vă recomand să-i urmăriți în continuare pe cei de la Trai Sustenabil, pentru că sunt sigură că o să se nască multe idei faine și sunt sigură că o să aveți oameni care o să vrea să se aciueze la proiectul vostru prin diferite forme. Da.
Și partea faină la voi este că voi o să ajungeți și la oamenii din oraș prin intermediul proiectelor voastre. Deci cumva O mică parte din ce facem noi la țară vrem să introducem și la oamenii de la oraș. Da. Trebuie. Să se integrăm cu noi, cei care nu vor să se mute la țară sau nu au posibilități, cum sunt oameni în vârstă sau dar care înțeleg copii, valoarea. care înțeleg ce înseamnă compost și un trai sustenabil și la oraș poate o să se poată. Da. Sau să se încerce niște soluții, nu? Da. Știu, chiar dacă am vorbit un pic și despre oraș, așa ca și când peiorativ, dar nu. Adică, nu tot timpul. Da, sunt oameni care vor lucruri bune și frumoase chiar și la oraș și suntem aici cu toții să-i susținem și Da. mă bucur mult că voi chiar faceți ceva să le oferiți și lor soluții. Da. Mulțumim încă o dată. Și eu. Zi faină! Pa, pa.